Ok. Se pare că da. Bine v-am găsit la un nou episod dintr-o nouă, al doilea episod de Sky PvP. Noi suntem Vin 98 și suntem pe serverul HeroCraft. Un server destul de tare. Bă, stați mă puțin, bă, băieții mă. Bă, dar nu știu unde era Full Diamond, deci credeți-mă. Știu mapa asta pe de rost, dar nu știu unde era Full Diamond. Știi să mă fac, nu partea, uite aici. Bă, uite o cărți, mersi, thanks, boss, thanks. Bă, atâta, bă. Bă, nebuneule. N-am nevoie de lapis, boss, și nu mai-mi dat din ăștia. Să ne facem multe mere OP. Să fim OP rău de tot. De... Veți IP în descriere. Cred că le voi face și eu promovare la voi la server, nu știu. Da, bă, stați puțin să le bag în ăsta, că poate n-au fi keep inventory. Am țicuți de XP. Nu știu și unde erau și blocurile și am breaking. Hai să-mi pun totuși am breaking pe sabie, că în pana mea. Dar lăsăm așa, hai să lăsăm așa. Hai să băgăm un ghepăl. Ia, puteți să ne... Stați, mă, puteți să ne șantăm noi aici, băi, ca băieții. Da? Na, mă, să ne luăm. Bă, fraților! Bă, știți că avem școală mâine. Voi când vedeți clipul ăsta este duminică. Și este filmat sâmbătă. Sau când e, mă? E duminică. Da, mă, e filmat duminică. Bă, mi se zice și armura. Am dat face de diamond. Dar să mă gândesc că... Erau merele o pe lasă. De unde e cască de diamant? Bă, știu eu. Nu știu, hai să ne punem pe sabie un enchant. Uite, două cărți. Sharness 1. Bă, nu știu de ce tu ți le arunci. Oh my god. Hai. Oh my god, putem să mai... Hai că să-mi pun pe arc acum. Hai să-mi pun pe arc un enchant bun. Power 4. Hai că e bun și ăsta. Hai să mergem pe ei. Hai să nu mai stăm pe gânduri. Da, să strâng și noi 20 de like-uri pentru minunata noastră serie. What the fuck? Deci vă zic ceva în copac acolo. Oh, fishing. Mersi, thanks. Bun, hai acum să căutăm DMD-urile. Chiar nu mai știu pe unde sunt. Știam parcă aici e căscuța de... gata, știu unde sunt. Sunt fucking full diamond și știu și unde e Battle of Enchanting-ul. Cred că da. Aici parcă era chestplate, mâncare. Nu mai țin minte, frate. Deci mapa asta am mai jucat și pe MCX. Școler... Nu, stați puțin. Deci m-am derutat de tot. Deci fiți atenți. Știam... Bă, ai insulă? What the fuck? Noi... Uite, aici erau... Știam că sunt dumădorile, dar nu mai sunt. LOL! Deci, se pare că tipul avea hack, nu? Cam fucking da. Hai să ne bate și noi o țără. Bă, stai să bag un măroghe pe ăla. Bă, noi avem power 4! Deci... Vedeți? What the fuck? Cum dă tipul ăla? Ați văzut și voi, nu? Mai de mine. Păi keep inventory, frate. Da, sper că se dusă pe ăla. Ce aici? Of sweetness. Nice. Bun, avem și noi speed. Hai să analizăm mapa. Deci
voi pune pauză. Bun, am revenit. Da, a fost sunat. Mi se pare mie sau acolo e un sign. Trebuie să aflu totuși unde sunt sign-urile. Vă promit că voi le găsi, doamne, că le voi găsi. Nu, fucking hell! Oh, da, Snoop. Bă, deci, really, man? Really? Yeah. Da, se va opri, cred că. Bă, frate, deci nu știu unde erau. Cred că trebuie să le caut. Dați o pe server. Da. Da. Da, mincinoși, frate, deci... Dar măcar e șmecher serverul, nu pot spune că e urât. Și acolo e sabiuța. Bun, se pare că e cam atât cu acest video. Voi mai face niște lucruri off camera. Nu. Deci, fucking... N-am armură, frate. Asta e armură. Păi cam atât cu acest video. Eu sper că v-a plăcut. Vă mulțumesc pentru atenția acolo și ne vedem data viitoare. Baftă lume!